Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre boala psihosomatică. Foarte multă lume ajunge la doctor în ultima vreme, iar doctorul îi spune că nu are nimic din punct de vedere fizic. Și totuși, simptomele există și totuși ajunge ca la un moment dat, după mai mulți ani, să se îmbolnăvească. Și nimeni nu știe de ce. Aparent, boala psihosomatică nu are nicio legătură cu o cauză. Ea doar apare, doar se manifestă. Ei bine, nu este chiar așa. Boala psihosomatică are o cauză foarte clară într-un conflict psihoemoțional. Mai precis, acest lucru înseamnă faptul că avem o idee și ne ținem bine de ea și, totodată, avem trăiri emoționale contradictorii. Este celebra scindare între minte și emoție. Cred ceva, simt altceva și mă lupt într-una cu acest lucru. Pe termen lung, această luptă creează renunțare și totodată creează o disfuncționalitate a organelor. În funcție de ideea disfuncțională pe care o avem, este răspunzător un anume organ. Pentru respirație, pentru libertatea în relație, reacționează plămânii. Pentru suferințele de tipul resentimente, funcționează rinichii. Pentru ranchiună și ură, suferință, răutate și tristețe totodată, avem ficatul. Acestea sunt cumva cele mai mari și cele mai întâlnite simptomatologii pe care le întâlnim în boala psihosomatică. Nu se exclude totuși și tulburările psihice, dar ele sunt mai evidente și este clară cauza lor. Atunci când se depune în corp o boală, ea poate să fie o șansă, pentru că semnalizează conflictul și totodată când apare boala, ceea ce face este să provoace omul la recuperare, la vindecare și atunci blochează organul respectiv, obligând persoana să facă exact ce avea nevoie. Niciodată nu ajungem să ne îmbolnăvim atât timp cât avem grijă de nevoile noastre, atât timp cât avem grijă să ne mângâiem sufletul cu ceva. Dacă păstrăm răutatea, păstrăm răzbunarea și ideile de tipul nu e corect, nu e drept și nu mă pot împăca cu asta, cu siguranță corpul va reacționa la nedreptate, va tura motoarele la maxim și va menține presiunea pe funcționarea organelor ca să obțină rezultate, să poată să recupereze dreptatea. Cu motoarele turate mult timp, la un moment dat se produce degenerarea celulară. Odată produsă degenerarea celulară, dar presiunea menținută în continuare pe organe, clar se produce o rupere a ritmului normal de funcționare. Și atunci apar celulele canceroase care se dezvoltă din nou și din nou, mai mult și mai mult, care nu mai respectă limitele normalității de funcționare și nu mai respectă durata de viață normală. Și atunci ajung să sufoce organul respectiv. Am dat un exemplu legat de cancer, dar mai sunt și alte tipuri de boli somatice care apar pe un conflict psihologic. N-aș vrea mai degrabă să le înșiruiesc, ci mai degrabă să mă axez pe cauze. Nu toată lumea este dispusă la îmbolnăvire și nu este adevărat că doar cauza psihologică poate să producă o boală psihosomatică. Nu este doar asta, trebuie să existe și o vulnerabilitate a organismului, o vulnerabilitate creată de obicei genetic. De aceea, primul lucru pe care vă întreabă doctorul este dacă mai aveți antecedente în familie când apare o astfel de boală, ca să verifice transmiterea genetică sau cel puțin potențialul vulnerabilității. Ceea ce este important să știm este că astfel de conflicte se produc prin neadecvare
nerenunțarea la niște idei blocante și disfuncționale care cândva, la un moment dat în viața noastră, au avut sens, însă ele ajung să nu mai fie adecvate și atunci se pune presiunea pe celule. De asemenea, insistând, neglijăm propriile nevoi, pentru că vrem sau nu vrem, corpul ne transmite semnale, ne spune cu ce este de acord, cu ce nu este de acord. Ne simțim obosiți și avem nevoie de somn. Dacă ignorăm această nevoie, clar producem o presiune. Ne simțim neiubiți și avem nevoie de iubire. Este important să facem ceva în sensul în care să primim iubire, astfel încât să fie satisfăcătoare. Lucrurile sunt relativ clare. E adevărat, apar probleme în punerea în practică. Poate avem nevoie de iubire, dar nu știm cum să o luăm. Sau mediul nu ne ajută. La asta se referă boala psihosomatică. Scoate în evidență, scoate în lumină și obligă persoana care se îmbolnăvește să ia în vedere aceste nevoi, să nu le mai neglijeze, să nu se mai gândească pot să trec peste asta, pot să o înghiți și pe asta. Persoanele care se îmbolnăvesc nu sunt persoane care au un regim de viață sănătos și când spun regim de viață sănătos nu mă refer la faptul că mănâncă doar plante sau dorm bine, ci mă refer la armonia dintre minte și emoție. Sunt acele persoane care sunt obișnuite să se lase pe sine pentru ceilalți, care au credința că trebuie să placă tuturor și nu au voie să dezamăgească pe nimeni. Sunt persoane care nu știu să pună limite, nu știu să spună nu. O limită înseamnă să știu clar cât este bine pentru mine și cât ceea ce ofer este primit și am un feedback. Niciodată nu putem să dăm, să dăruim celorlalți mai mult decât avem. Dar asta nu înseamnă că și trebuie să dăruim acolo unde nu primim. Nu este obligatoriu să nu dăruim și nici să primim, cu siguranță. Însă raportul dintre a da și a primi este important să fie relativ echitabil în funcție de nevoile fiecărei persoane. Sunt persoane care au nevoie mai mult să ofere și sunt persoane care au nevoie mai mult să primească. Totul are un sens și doza aduce gradul de satisfacție. Nu este nimic în neregulă să oferim sau să primim. Însă, în permanență, ceea ce oferim trebuie să aibă posibilitatea de a se regenera, pentru că altfel ajungem la colaps și ajungem la boala psihosomatică. Să se regenereze înseamnă să și primească. Totul trebuie să fie flux, pentru că orice este doar într-o direcție sau alta, ori că doar oferim, ori că doar primim, totul este blocant și este limitativ. De asemenea, persoanele care primesc un diagnostic de boală cronică, crudă, sigur că este dureros și suferă, însă am observat că există tendința de a se identifica cu acest diagnostic. Dacă le întrebi cine sunt sau ce își doresc, îmi răspund: eu am cancer, eu sunt hipertensiv, eu sunt cardiac. Se descriu prin boala pe care o au. Este ca și cum boala ar avea o identitate de sine stătătoare cu care s-au pricopsit și nu pot să scape de ea. Este ca și cum boala le transformă viața. Da, atunci când ai o afecțiune fizică, într-adevăr, nu mai poți să faci toate lucrurile pe care le făceai înainte. Însă acesta este și avantajul în sine. Pentru că dacă ne uităm cu atenție, vom observa că persoanele care sunt agitate se îmbolnăvesc într-un fel în care nu se mai pot agita. Persoanele care sunt statice se îmbolnăvesc într-un fel care necesită în recuperare mișcare. Persoanele care gândesc prea mult, sunt raționale și nu pun emoțiile ca fiind valide, nu le creditează, cu siguranță fac un AVC.
pentru că se rupe legătura dintre creier și inimă, iar inima își cere drepturile, adică cere să fie luată în seamă și emoțiile să fie importante. Până la urmă, este un mod de a mă îngriji și de a mă iubi, să am în vedere recuperarea privind o boală psihosomatică. Boala psihosomatică, practic, este o stare, nu este o cauză și nu este o identitate. Este o stare care mă face să mă gândesc și mă obligă să realizez că în prezent, de ceva timp încoace, lucrurile nu mai pot rămâne așa. Boala psihosomatică forțează și obligă la schimbare, pentru că ceea ce funcționa până acum nu mai funcționează și atunci am de ales. Rămân în ideile disfuncționale pe care le-am avut până acum și rămân în continuare bolnav, identificându-mă cu statutul acesta, sau schimb ceva, reglez lucrurile care nu erau bune și mă pot însănătoși. Nu vorbim despre recuperări miraculoase doar prin puterea gândului, dar a fost demonstrat științific în foarte multe situații de cazuri de cancer în metastază. S-a stagnat, cancerul nu a mai evoluat și persoana nu a murit. A trăit mulți ani, fericită, pentru că a schimbat, a înțeles sensul bolii pe care a dobândit-o și a schimbat ceva în acest sens. Sigur, nu putem ignora și restul de condiții care țin de partea fiziologică ce înseamnă tratament. Însă cauza și modalitatea de a face o vindecare să fie 100% și mai mult decât atât, poate chiar definitivă, este să ne raportăm la realitate printr-un set mental sănătos, realist și mai ales optimist. Și când vorbesc despre optimism, nu mă refer la o naivitate absurdă, cum ar fi negarea sau celebra expresie totul va fi bine, pentru că astfel de generalități nu ajută pe nimeni și în plus de asta nici nu sunt credibile. Este important să iau ceea ce am în mod real, să mă raportez la cine sunt, la ce pot să fac și în mod special la ce aleg să fac. Astfel, este important să punem limite, e important să spunem nu, e important să ne raportăm la noi ca niște oameni cu nevoi, e important să acceptăm că nu putem să mulțumim pe toată lumea, să acceptăm și faptul că unii oameni vor fi dezamăgiți în așteptările pe care le au față de noi. Până la urmă este dreptul lor să aibă așteptări și este tot dreptul lor să fie și dezamăgiți. Mai mult decât atât, este important să ne raportăm la noi ca niște oameni capabili și niște oameni valizi. Putem, vrem și avem capacități și abilități. Fiecare abilitățile sale, dar mai mult decât atât avem și decizia de a fi sănătos. Nu vorbim despre egoism, ci vorbim despre sănătate, adică nevoia de a fi sănătos, nevoia de a fi funcțional și pentru a fi sănătos sunt conștient că pun limite și celorlalți și mie. Ca să pot să-mi păstrez sănătatea, este important să știu ce pot eu să limitez la mine din ceea ce nu făceam până atunci și ceea ce pot pune în plus să fac de acum încolo. Dar despre limite vom vorbi într-o ediție viitoare. Sunt psiholog Elena Harbour și până data viitoare rămâneți în echilibru.